Locuitorii cartierului Opcin din municipiul Suceava i-au semnalat numeroase probleme candidatei ARE de la Camera Deputaților Sanda Maria Arteleanu. Cea mai importantă dintre toate constă în insuficiența locurilor în grădinițele de stat. În cartierul Opcin locuiesc foarte mulți tineri care au fost nevoiți să-și înscrie copiii în grădinițele din alte cartiere ale orașului sau în cele private. Sunteți mulțumiți de grădiniță? Da, da. Mai bine dacă era mai mult de stat, mai multe particulare. Da, da, da. Statul mai puțin. Da, ar mai fi nevoie aici de o grădiniță, ar măcar de o grădiniță, singură, vădă, știu. O singură creșă. O singură creșă în Suceava, da. Asta da, este o mare problemă. Da. Cămine, deci putem crește. Da. Grădinițe sunt, dar sunt particulare. Da, da. Dar să mă ai un salariu de 10 milioane, dai 8 milioane la grădinițe. Și o lăsați numai până la ora 12. Nu au posibilitate de program prelungit. Vă dați seama cum ajunge la 7 milioane. Foarte sfânt. Da. Cartierul Opcin mai are o problemă, lipsa iluminatului public stradal. Să vedem care este situația iluminatului, pentru că știm de acum 4 ani că erau o serie de probleme legate de iluminatul pe strada Măgurei. Și din păcate aceste probleme s-au rezolvat doar parțial, oamenii ne-au sesizat câteva lucruri legate de acest aspect. Promitem să ținem legătura cu municipalitatea în continuare și să sperăm că această chestiune va fi rezolvată. Dar vă spuneam că am ales ora 12 pentru o vizită în cartierul Opcin, pentru a ne întâlni cu cât mai mulți părinți, bunici, copii care ies de la școli, de la grădinițe. Și am vorbit cu multă lume. Problema care îi frământă pe toți este lipsa locurilor de creșă, de grădiniță, în cantitate suficientă, să spunem, pentru acest cartier. Este un cartier cu familii tinere, un cartier care are familii cu mulți copii. Fiecare dintre cei cu care ne-am întâlnit au sesizat acest aspect. Sanda Maria Ardeleanu este candidatul ARE de la Camera Deputaților în Colegiul 1 Suceava. Colegiul cuprinde toate cartierele orașului, mai puțin Burtujeni.